Salutare fraților, ar veni cu un vlog. Iar dacă așa începem vlogul de la porumbei și aia măcar la pereche, dar și mie s-a rămâna să fac vlog și cu ăștia. Deci ăștia doi aici au rămas deocamdată, nu s-au împerecheat, greu. Deci ia un pereche foarte greu. Apă, mai au puțină, mâncare au vărsat normal, mai au și mai au niște grâu să-l mănânce tot. Deci noi revenim din Viera Nouă. Bun, am venit la cei de aici din Voliera Nouă. Nu sunt noutăți. Aceiași. Astăzi o să le schimb și eu apa. Ăștia în continuare își fac cuibul. Nu uitați, fraților, în această seară, pe la ora 7:30, 8, o să fac un live. Deci, da, încă o dată repet, în weekend fac live-uri și de luni până vineri facem vloguri. Și na, poate când am chef o să fac și live-uri. Deci, de exemplu, cum am acum, seara asta, facem un live. Deci ăștia sunt încă o dată. Ei mai au grâu. I-am pus astea de tot grâu, nu am mai pus boabe. Aici avem jucătorul. Ia uitați. Să rămânânce tot. Ăștia doi pe aici. Ia uitați. Deci se mai vede cărămida. Haideți că se vede. Decât cărămida. Cât trebuie nevoie aici. Na. Mă gândeam să bag voia țin apoi jos și să bag voia jurii aici și pe aia doi. Dar vedem. Vedem. Da, oase. Nu, n-au oase. Deci, na. Ei, ia un perecheat oricum. Eu acum aștept puii. Da. Încă o să ne numim și la porumbei. Deci din Voliera Veche nu o să fac vlogul lui, deoarece nu am ce să vă arăt acolo decât porumbei care i-am mâncat la pereche, decât voiajorii aia doi. O să-i bag de acum încolo aici și asta e. Vom vedea cum făiații, îi bag la loc jos. Și na. Deci cam atât cu vlogul ăsta, că în rest nu prea am ce să vă arăt. Haideți să ajungem și noi 30 de like-uri. Să bătea încuiată cu jucătoarea. Deci haideți să strângem și noi 30 de like-uri la acest vlog. Și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!